SHOT Show 2025, cel mai mare și mai așteptat târg al industriei armelor de foc din lume, a vibrat de entuziasm și anticipație în momentul în care a fost anunțat parteneriatul strategic dintre Miller Precision Firearms și legendarul inginer și inovator Mark Serbu. Mii de pasionați, experți și reprezentanții ai industriei s-au adunat la fața locului, simțind că urmează să fie martorii unui moment istoric pentru tehnologia armelor moderne. În centrul atenției s-a aflat noul Upper Serbu Su-50, prezentat în premieră absolută. Acest component inovator a atras imediat privirile vizitatorilor, stârnind curiozitate, entuziasm și discuții aprinse atât printre amatori, cât și printre experții tehnici prezenți la eveniment. Mulți s-au oprit să analizeze detaliile tehnice, să fotografieze și să compare cu alte produse de pe piață, încercând să descopere ce îl face atât de special. Standul Miller Precision a devenit rapid epicentrul târgului, atrăgând o mulțime impresionantă. Mark Serbu, cunoscut pentru inovațiile sale în domeniul armelor, a fost prezent pentru a răspunde întrebărilor, a discuta despre procesul de dezvoltare și a oferit demonstrații live ale noului Su-50. Atmosfera era electrizantă, fiecare demonstrație fiind urmată de aplauze și întrebări din partea publicului. Colaborarea dintre Miller Precision și Mark Serbu promitea nu doar lansarea unui produs inovator, ci și o schimbare de paradigmă pentru platforma AR-50. Inginerii și directorii companiilor au subliniat importanța acestei alianțe, menționând că Su-50 ar putea redefini standardele de performanță, fiabilitate și modularitate pentru întreaga industrie. Su-50 readuce la viață un concept mult așteptat de comunitatea pasionaților de arme, dar de această dată este susținut de expertiza industrială și resursele avansate ale Miller Precision. Inginerii prezenți la eveniment au discutat despre provocările tehnice depășite și despre inovațiile integrate în noul design, subliniind colaborarea strânsă dintre cele două echipe. Lansarea Su-50 a marcat un moment definitoriu nu doar pentru SHOT Show 2025, ci și pentru evoluția platformei AR-50 la nivel global. Evenimentul a fost sărbătorit de întreaga echipă, iar reacțiile pozitive din partea publicului și a presei de specialitate au confirmat că această colaborare va rămâne în istoria industriei armelor de foc ca un punct de cotitură major. Mark Serbu nu este doar un designer de arme, este un inovator care a sfidat convențiile industriei. Cunoscut pentru pușca BFG-50 și Super Shorty, Serbu a democratizat accesul la arme de calibru mare și a adus soluții creative în designul armelor. Abordarea sa out of the box și prezența activă online l-au transformat într-o figură cult printre pasionați. Colaborarea cu Miller Precision validează viziunea sa, oferindu-i resursele pentru a-și duce ideile la scară largă. Su-50 este apogeul spiritului său inventiv, adus în mainstream. Su-50 reinventează upperul AR-50, eliminând sistemul clasic cu tub buffer și direct impingement. Folosește un piston cu cursă scurtă și arc recuperator integrat, permițând montarea paturilor pliabile și o modularitate fără precedent. Designul curat și fiabil reduce întreținerea și crește durata de viață a componentelor. Orice posesor de AR-50 poate transforma arma într-o platformă modernă, similară cu FNS SCAR sau SIG MCX, doar prin schimbarea upperului. Su-50 aduce performanță de top la un preț accesibil și cu o instalare plug-and-play. Upperul Su-50 este prelucrat din aluminiu aeronautic 7075 T6, cu finisaj anodizat dur pentru rezistență maximă. Șina Picatinny monolitică permite montarea stabilă a opticii și accesoriilor. Pistonul reglabil și bolt carrierul reproiectat asigură funcționare fiabilă cu orice tip de muniție sau supresor. Mânerul de armare lateral, non-reciprocant, poate fi mutat pe ambele părți pentru ergonomie sporită. Su-50 va fi disponibil în mai multe lungimi de țeavă, cu profile și rate de răsucire variate pentru performanță optimă. Fiecare upper este livrat gata de montare pe orice lower AR-50 standard. Su-50 concurează direct cu platforme consacrate precum FNS SCAR și SIG MCX, două dintre cele mai apreciate arme moderne din categoria lor. Aceste puși sunt recunoscute pentru fiabilitate, performanță și adaptabilitate, însă vin la un preț semnificativ mai ridicat, ceea ce le face inaccesibile pentru mulți pasionați sau utilizatori civili.
În aceeași categorie intră și Bushmaster R, o armă cu design inovator, dar care, la fel ca Scar și MCX, presupune un cost de achiziție și întreținere mult mai mare. Su-15 reușește să ofere performanțe similare la un cost mult mai redus, făcând tehnologia avansată accesibilă unui public mai larg. Un avantaj major al Su-15 este compatibilitatea sa universală cu orice Lower AR-15. Acest lucru înseamnă că utilizatorii pot profita de cel mai vast ecosistem de accesorii și componente din lume, fără a fi limitați de platforme proprietare sau de costuri suplimentare pentru adaptare. Sistemul cu piston și arc frontal al Su-15 nu doar că oferă un recul mai lin, dar și reduce uzura componentelor interne, ceea ce duce la o întreținere mai ușoară și o durată de viață extinsă. Comparativ cu Scar sau MCX, unde întreținerea poate fi mai complexă și costisitoare, Su-15 se remarcă prin simplitate și eficiență. Su-15 păstrează simplitatea și robustețea, evitând complexitatea inutilă a unor platforme concurente. Designul său robust îl face potrivit pentru utilizare intensă, fie în poligon, fie în condiții dificile de teren, fără a compromite fiabilitatea. Un alt punct forte este accesul la o gamă incomparabil mai mare de piese aftermarket și opțiuni de personalizare. Utilizatorii pot modifica și îmbunătăți arma după preferințe, de la trăgaci și pat până la sisteme optice și accesorii tactice, ceea ce nu este posibil la armele cu design proprietar. Astfel, Su-15 devine alegerea ideală pentru cei care doresc performanță, fiabilitate și modularitate, fără a renunța la avantajele oferite de platforma AR-15. Indiferent dacă ești pasionat de tir sportiv, colecționar sau profesionist, Su-15 oferă un echilibru perfect între cost, performanță și posibilități de personalizare, consolidându-și poziția ca una dintre cele mai versatile opțiuni de pe piață. Su-15 va impulsiona inovația pe piața AR-15, forțând concurența să răspundă cu produse mai bune și prețuri mai competitive. Oferă o modernizare profundă, nu doar accesorii, creând o nouă subpiață pentru uppers fără tube buffer. Popularitatea paturilor pliabile și a accesoriilor compatibile va crește exponențial. Lansarea ar putea reaprinde dezbateri legislative privind armele cu pat pliabil, dar și educa publicul despre avantajele practice ale acestor soluții. Pentru Miller Precision și Mark Serbu, succesul Su-15 consolidează reputația de inovatori și deschide calea pentru noi colaborări. Pentru colecționari, Su-15 este o piesă de istorie modernă, marcând o etapă cheie în evoluția AR-15. Primele ediții vor deveni rapid obiecte de colecție, datorită poveștii și inovației din spatele lor. Pentru profesioniști, Su-15 oferă manevrabilitate superioară, fiabilitate crescută și ergonomie adaptată nevoilor tactice. Sistemul cu piston și patul pliabil transformă carabina într-o unealtă ideală pentru spații restrânse și operațiuni speciale. Su-15 nu este doar o inovație pentru pasionați, ci o soluție practică pentru profesioniștii din teren. Lansarea Su-15 este doar începutul parteneriatului dintre Miller Precision și Mark Serbu. Urmează extinderea gamei cu variante în alte calibre, modele DMR sau ultra ușoare. Colaborarea va aduce la viață și alte concepte inovatoare din portofoliul lui Serbu, susținute de resursele Miller Precision. Industria așteaptă cu interes noi produse care să redefinească standardele de performanță și modularitate. Acest duo demonstrează că inovația reală apare când viziunea creativă întâlnește excelența în producție. Su-15 marchează începutul unei noi ere pentru platforma AR-15, depășind limitările vechiului design și aducând o serie de inovații care schimbă fundamental modul în care această armă este percepută și utilizată. De la primele sale apariții, AR-15 a fost un simbol al versatilității și al adaptabilității. Însă Su-15 ridică ștacheta, oferind soluții moderne la provocările actuale ale utilizatorilor. Colaborarea dintre Serbu și Miller Precision a transformat o idee revoluționară într-un produs de serie, accesibil și performant, care răspunde nevoilor atât ale pasionaților, cât și ale profesioniștilor. Inginerii au lucrat împreună pentru a integra tehnologii de ultimă oră, materiale avansate și procese de fabricație inovatoare,
rezultând un produs care stabilește noi standarde în industrie. Su-Timsneu-SNNC va influența nu doar modul în care utilizatorii își configurează și personalizează armele, ci și felul în care aceștia interacționează cu tehnologia modernă. Posibilitățile de personalizare sunt aproape nelimitate, permițând fiecărui utilizator să-și adapteze arma exact după preferințe și necesități. În plus, Su-15 trasează o nouă direcție pentru viitorul designului de arme de foc, inspirând alți producători să inoveze și să regândească standardele actuale. Schițele futuriste și planurile de dezvoltare arată un angajament clar pentru progres și evoluție continuă. Impactul său se va resimți de la utilizatorii individuali, care vor beneficia de o experiență îmbunătățită, până la întreaga industrie, unde va stimula inovația, concurența și va deschide noi piețe. Pentru pasionați, colecționari și profesioniști, Su-15 devine rapid un reper de referință. Su-15 deschide noi posibilități de personalizare și performanță, oferind opțiuni avansate pentru upgrade-uri, accesorii și ajustări fine, astfel încât fiecare armă să fie unică și perfect adaptată scopului său. Era Su-15 abia început, dar deja se simte entuziasmul și curiozitatea comunității, care așteaptă cu nerăbdare să descopere toate avantajele și posibilitățile pe care această platformă le aduce. Su-15 promite să schimbe regulile jocului pentru platforma R15, redefinind standardele de performanță, fiabilitate și inovație și deschizând drumul către o nouă generație de arme de foc.